cu un mesaj foarte clar și cu un obiectiv foarte clar, formarea cât mai rapidă a unui guvern cu puteri depline care să scoată țara din criză. Avem nevoie de soluții în momentul de față și avem nevoie de un guvern care să fie în măsură să aplice aceste soluții, să aplice măsuri ferme pentru a scoate țara din criză. Din punctul nostru de vedere, acest lucru se poate face reconstruind coaliția PNL, USR, UDMR, lucru pe care și noi l-am încercat. Deci asta presupune că astăzi să avem pe masă o propunere de premier alta decât Florin Câțu, în măsură să înceapă negocierile pentru reformarea coaliției. Noi mergem nu doar cu această idee, ci și cu propuneri de măsuri concrete și foarte clare pentru ceea ce e de făcut. Am văzut că deja ieri seară președintele a anunțat unele măsuri, inclusiv dintre cele pe care le-am propus noi. Asta e un lucru bun, înseamnă că din acest punct de vedere poate să existe convergență. Și acesta e mesajul cu care va merge USR la aceste discuții. O propunere de premier care să fie în măsură să reformeze coaliția și noi suntem în măsură să începem discuțiile imediat în jurul unui program de guvernare cu obiective clare pentru a scoate țara și din criza pandemică și din criza energetică și pentru a începe implementarea PNRR cât mai repede. Dar asta presupune onestitate și presupune claritate și din partea celorlalți parteneri, dacă doresc să o ia în această direcție sau nu. Așteptăm deci consultările cu domnul președinte să vedem care vor fi propunerile celorlalte partide și care va fi decizia domnului președinte și, cum am spus, USR-ul e gata să meargă la masa discuțiilor cu soluții pe masă. Domnule președinte, cei din PNL au votat deja pentru a merge cu un guvern minoritar, cu o formulă de guvern minoritar, condus de Nicolae Ciucă. În cazul în care se ajunge la această formulă, USR va susține un guvern în Parlament, un guvern minoritar, va vota? Tocmai v-am spus că, din punctul nostru de vedere, e nevoie de un guvern cu puteri depline care să aibă majoritate în Parlament în măsură să ia decizii importante care vor trebui luate în perioada următoare. Nu, un guvern minoritar nu poate să facă lucrul acesta. Dacă a trecut de Parlament, înseamnă că are vot. Nu. Dacă a trecut de Parlament, înseamnă că a avut voturile să treacă de Parlament, dar nu să ia decizii cu o majoritate în Parlament. Sunt două lucruri diferite. Deci, una e să ai un vot de investitură și altul e să ai un vot ca să poți să spui în aplicare un program de guvernare. La votul de investitură veți vota un guvern minoritar? Nu putem să susținem un guvern minoritar câtă vreme există posibilitatea de a construi o majoritate în jurul unui program de reforme. Veți cere președintelui Klaus Iohannis refacerea coaliției de guvernare? Tocmai v-am spus, da. Cum va justifica USR faptul că nu votează un guvern care nu are un premier propus Florin Câțu? Păi nu, noi votăm un guvern din care să facem parte. Noi am spus că dacă PNL-ul vine cu un premier altul decât Florin Câțu, suntem gata să negociem o majoritate de guvernare de care România are nevoie în momentul de față. România are nevoie acum de un guvern cu puteri depline. Un guvern minoritar nu e un guvern cu puteri depline pentru că nu poate să treacă proiecte de legi în Parlament. Și ați văzut că și pe partea de pandemie și pe partea de gestiunea crizei energetice, sunt mai multe decizii care au nevoie de o asumare politică în Parlament. Asumarea asta politică e asigurată de o majoritate. Noi, dintr-o astfel de majoritate, suntem gata să facem parte dacă ne așezăm la masă să discutăm clar un plan de măsuri concrete care să fie luate în lunile următoare, pentru că pentru cineva responsabil nu e foarte greu acum de anticipat cam care ar fi măsurile care trebuie luate în următoarele 4, 5, 6 luni. Noi am și venit cu mai multe propuneri în această direcție. Și deci dacă există voință politică de a trece peste această criză cu un guvern cu puteri depline și susținut de o majoritate în Parlament, lucrurile acestea pot fi discutate la negocieri. Și aici PNL-ul are de ales. Dacă vrea o astfel de majoritate și cred că o astfel de majoritate poate fi constituită doar cu USR în jurul unui program de reforme foarte clar discutat și negociat, sau dacă vrea doar să treacă un guvern susținut din umbră de PSD, care azi zice că susține, azi zice că nu susține, dar
ne putem da seama că au nevoie de bani și ei pentru primari, dacă vor fi alegeri anticipate. Deci aici PNL-ul va trebui să ia o decizie strategică foarte clară vis-a-vis de cetățenii României. Ce fel de guvern poate să propună acum când are posibilitatea să aleagă? Domnule Cioloș, ieri ați venit în Parlament cu un guvern minoritar. Și dacă ne luăm după ceea ce spuneți dumneavoastră, însemna că nu avea puteri de pline dacă trecea de Parlament. Exact. Ieri ați acuzat PNL-ul că dacă nu votează, este un partid irresponsabil. În momentul de față, dacă USR nu votează în aceeași măsură un guvern minoritar, este un partid irresponsabil? Cu o săptămână în urmă, când noi am propus un premier, niciun alt partid nu făcuse altă propunere. Noi ne-am dus cu o propunere de guvern minoritar asumat din start, pentru că știam că nu putem avea susținere, pentru că ne-au spus clar că nu o să ne susțină nici PNL-ul, nici PSD-ul, și atunci varianta pe care am propus-o noi a fost să ne asumăm faptul că vom avea un guvern minoritar, și dacă a fost atent la ce am spus în Parlament, în speech-ul meu introductiv, am spus foarte clar că suntem conștienți de faptul că va fi un guvern cu puteri limitate, pentru că va trebui să negocieze fiecare proiect de lege în Parlament. Dar asta a fost situația cu o săptămână, când nimeni nu și-a asumat să facă parte dintr-o majoritate. Acum suntem într-o altă situație, în care refacerea coaliției PNL-USR-UDMR e posibilă în jurul unui program de reforme și cu un premier care să-și asume lucrul ăsta. Acum trebuie să vedem dacă PNL-ul alege să refacă această coaliție, dar pe bune, în jurul, cum am spus, a unui program de reforme, sau vrea doar să facă un joc ca să ajungă, de fapt, la alte obiective, eu știu, un guvern minoritar unde să aibă o flexibilitate mai mare din anumite puncte de vedere, dar e clar că pentru cetățeni care au nevoie acum de reforme, care au nevoie de măsuri luate și asumate politic foarte clar, pentru asta e nevoie de o majoritate, și aici, evident, USR-ul e gata să discute lucrurile acestea, avem și un program pe masă, dar e important să existe și voința din partea cealaltă. Și după cum vedeți, ei dau deja mesaje contradictorii. Ultima întrebare, dacă îmi permiteți. USR-ul avea posibilitatea, în momentul în care n-a reușit să creeze o majoritate, să se retragă, să retragă această propunere și să încerce din nou consultări să creeze o majoritate. De ce nu a făcut-o USR atunci pentru a nu pierde această săptămână? Dar eu v-am spus că am avut contacte și discuții cu cei de la PNL până alaltă ieri, în fiecare zi. Deci deschiderea a existat de la USR de la început până în ultima zi. Dar mai trebuia să existe bunăvoință și de partea cealaltă. Și acum vom vedea care era de fapt strategia și care erau obiectivele PNL-ului. Dacă chiar vroiau și vor în continuare să reconstruim coaliția într-un mod onest și încă o dată pe un plan de măsuri foarte clar, transparent, asumat, cu soluții, noi venim și cu soluții la masă, sau dacă, dimpotrivă, au vrut doar să facă un joc pentru că acum să atingă alte obiective. Încă o dată, PNL-ul va avea de ales, noi suntem gata să discutăm posibilitatea refacerii coaliției, avem deja un program de guvernare pe care l-am negociat acum aproape un an. Avem măsuri pentru situațiile de criză pe care le-am propus și, cum v-am spus, am văzut că inclusiv în comunicarea lor și în decizii pe care le vor propune au luat în considerare aceste idei. Deci, din acest punct de vedere, ar trebui să existe compatibilitate, să vedem dacă există și dorință din partea lor să refacă coaliția sau vor să meargă cu o susținere din umbră a PSD-ului, caz în care s-ar reface USL-ul. Știm că am mai avut o astfel de situație și știm și care au fost consecințele. Domnule Cioloș, vorbiți în continuare despre această refacere a coaliției. Vedem că poziția USR Plus nu s-a schimbat, însă pare că o ignorați pe cea a Partidului Național Liberal, care susține că nu vrea să mai fie cu USR la guvernare. Cum vedeți această schimbare de poziție? Și voiam să vă întreb dacă ați discutat cu Florin Câț în ultimele zile, pentru că la audieri spunea că ar putea chiar trece peste acea decizie a conducerii PNL, care spune că nu vor mai intra la guvernare cu dumneavoastră pentru că ați votat împotriva guvernului condus de Florin Câțu. Asta spunea acum două zile, acum vedem clar nu mai vor să intre cu USR la guvernare. Cum vedeți și dacă ați discutat cu Florin Câțu? Dumneavoastră îmi cereți iară să comentez felul de lucruri pe care Florin Câțu le-a spus într-o parte sau alta. Astăzi vom merge la Cotroceni,
Vom vedea care e propunerea președintelui și după ce președintele, sperăm, va face o desemnare, pentru că cred că va trebui o desemnare astăzi. Chiar domnul președinte constata că suntem într-o situație gravă cu pandemia și minimul de responsabilitate ar spune că e nevoie de desemnarea unui premier care să poată să facă o majoritate cât mai rapid. Vom intra la discuții dacă vom fi invitați de premierul care va fi desemnat și de acolo încolo vă vom putea spune mai multe. Nu comentez speculații în momentul de față sau declarații la care eu n-am fost prezent. Despre această posibilă desemnare, Nicolae Ciucă, cum vedeți această propunere? Sunt voci chiar din USR Plus care susțin că ar fi o rușine pentru democrația României să fie numit un general. Important e acum, cum am spus, noi am cerut să avem un premier din partea PNL altul decât Florin Câțu. Dacă va fi domnul Ciucă, este cazul, o să vedem ce are de gând să facă domnul Ciucă și apoi, abia apoi, putem să comentăm pe marginea intențiilor dânsului. Important pentru noi e ce va face, ce anume își va asuma și nu își va asuma și din acest punct de vedere vom lua decizia. Deci în funcție de angajamentele acestuia, dar nu respingeți categoric. Nu respingem, pentru că România are nevoie de un guvern cât mai repede, dar încă o dată un guvern susținut de o majoritate. Revin cu o întrebare. Plecând tot de la decizia de astăzi a celor din PNL privind un guvern minoritar, spuneați că e nevoie... Dați-mi voie să nu mai comentez această decizie despre care eu am aflat doar de la televizor. În Parlament, dacă se ajunge la un guvern minoritar și va trece la investitură, dacă USR va susține acele proiecte punctuale care sunt importante pentru... Nu comentez, mergem prea departe deocamdată. Sunt alte alternative pe masă înainte să spun eu dacă vom susține un proiect sau altul a unui guvern minoritar. În primul rând, nu credem că un guvern minoritar în condițiile în care poate fi construită o majoritate, nu credem că un guvern minoritar e o soluție pentru ce are nevoie România în perioada următoare. O perioadă limitată de timp până... Dacă poate fi construită o majoritate, există disponibilitate pentru o majoritate, nu văd care e sensul să vorbim de un guvern minoritar. Și o majoritate poate fi construită, după cum v-am spus, din perspectiva noastră. Vă mulțumesc!